Bună, sunt Carol. Bine ați venit pe canalul Fero! Astăzi vă voi spune la ce să fiți atenți atunci când instalați pompe de circulație. Primul lucru la care trebuie acordată atenție este instalarea cu axul în poziție orizontală. Acest lucru este necesar pentru a asigura lubrifierea corectă a rulmenților pompei. Acestea sunt lubrifiate de mediul de lucru, iar această poziție permite distribuirea optimă a acestuia. Amintiți-vă că o instalare corectă va ajuta la evitarea frecării crescute, iar astfel la prevenirea supraîncălzirii, scăderii performanței și uzurii accelerate a pompei. Următorul pas este ajustarea poziției carcasei în raport cu motorul pompei. Desigur, trebuie să acordați atenție direcției de curgere, indicată de săgeata de pe carcasa pompei. Acest aspect este și mai important în cazul pompelor din seria GPA2, unde trebuie respectate două reguli. În primul rând, cutia de comandă nu trebuie să fie amplasată sub motor. În al doilea rând, prisetapele cablului nu trebuie să fie orientate în sus. Acest lucru este important pentru a preveni pătrunderea accidentală a apei în cutia de comandă. În cazul pompelor din seria GPA3, poziția motorului este la alegere, însă desigur o putem modifica. Pentru a schimba poziția, trebuie să deșurubați cele 4 șuruburi cu o cheie imbus. Apoi putem schimba poziția motorului în trepte de câte 90 de grade. După ce am ales setarea potrivită, înșurubăm motorul la loc. Dacă efectuați modificări pe o instalație existentă, amintiți-vă ca înainte de a începe lucrările, să citiți manualul de utilizare, să deconectați alimentarea cu energie electrică și să opriți fluxul mediului. La final vreau să vă reamintesc despre armătura care trebuie neapărat să însoțească pompele de circulație. În primul rând, robinetele de închidere înainte și după pompă. În al doilea rând, este necesar să folosiți o protecție sub forma unui filtru de sită, cel puțin, sau în mod optim, a unui separator magnetic de impurități, pentru a proteja componentele interne ale pompei. Vă mulțumim că ați fost astăzi alături de noi, vă încurajez să vă abonați la canalul nostru, iar dacă aveți întrebări, nu ezitați să le lăsați în comentarii. Pe curând!